Dragă, ce faceți? Să mă calmez. Că vă știți. Stați să mă pun aici și eu să aud dar probleme. În pe meu. Wow! Repede un telefon. De ce trebuie să sune telefoanele mereu? Da. Nina na nina na di ro po. 7. Wow, deci nu se poate, frate. Nu se poate atât de repede. Deci foarte multe like-uri, vrea să ajungă like-urile astea până la 83 de like-uri. Deci vă rog, dați-mi așa că niciodată nu mi-ați dat like-uri. Deci multe vizionări, multe like-uri și pa, pa!